there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Hei, salutare și bine ați venit la al doilea episod din Top Tycoon. Continuăm normal jocul. Ok, avem energia full, totul e bine. Nu. Începe cu un basic vlog. About Paranormal Pizza, what the fuck. Și facem 2 episoade din Separ. Ok. Trebuie să fac mulți abonați ca să îmi dea bani. Am primit și notificare. Mă rog. Avem 101 abonați! Oh my god! În sfârșit! Mai pot să fac un videoclip de Separ. Oare să încheiem seria? Nu mai are deloc interes, văd. Deci cred că vom încheia seria. Cred că vom încheia. Păi, adică fiți atenți, nu mai facem nimic. Noaptea 4. Deci, încheiem seria. Zicem cât strânge că de obicei primul videoclip și ultimul videoclip trebuie să prindă mult. Sau să nu prindă, mă rog. Bine, poate nu vorbesc pentru că e 9 dimineața și nu știu, nu prea am chef să filmez, dar am zis să fac. Băgăm un basic vlog, ceva rapid și facem o serie nouă. Sau, uite un pic la carier, avem 2 puncte. Să strângem, putem să facem daily vlog. Să luăm daily, nu, întâi o să luăm single. Separ, da, ce am jucat. Mario, Angry Penguins. Da, reclamele astea mă enervează. Flappy Bird. Puteau scumpe astea, mă. Deci pe bune. Cred că mi-au Angry Birds. Sau Angry Penguins. Același. Am primit la Separ $7. Oh my god. De prima. Am primit 2. Văd că, cred că începem de la 100, începem să-ți dea bani, ceea ce e perfect. Avem 3 comentarii. Why? Please tell me when. Mai facem un Angry Penguins, pinguinii furioși. Sună ciudat. Hai cu 100, hai. Cât au strâns ăla. 200 și ceva. Înseamnă că e bun? Încă 2 comentarii. You record only for money. Mă rog. Încheiem noaptea, deci avem $31. Încheiem noaptea și avem 43 pentru că se adună, trebuie să încheiem noaptea. Deci primim bani, nu știu cum, dar nu ne arată nouă, trebuie să încheiem noaptea ca să-i primim. Nu noaptea, doamne, ziua. Așa. Facem un basic vlog.
facem un Angry Penguins ca să ne crească levelul să primim points. Hai, Penguins, hai la 200. Prinde 200. Prinde. A prins. Încheiem ziua. Chiar dacă mai avem energie. Și mergem la carieră și intrăm la single player. Și ne-am luat single player. Iii. Vedem ce avem la single player. Tuk Tycoon, Bike, Birdman. Avem GTA 500. What the fuck? Trebuie să-mi iau Picamon, care e... Cum se cheamă, mă? Știu cum se cheamă în mod de pe Minecraft, Pixelmon, dar am uitat cum se cheamă, dar e de la acest desen că era. Oh my god. Era unul pe nume Pikachu. Dar am uitat Pokémon, așa. Deci ăsta e Pokémon și s-ar putea să o luăm. Deci hai să strângem bani. Mulți. Ok. Mai băgăm un Angry Penguins. Că de ce nu? Băgăm și un basic vlog. Apar n-am ce să mai punem anime reală. Prinde asta 200 lejer. My god. 3 comentarii. Hey. De la Jacek. Stop recording it. Fotos. Bă. Are 4 like-uri. Ce dracu. Și ăsta yes, you can. Habar n-am, poate se referă la videoclip. Habar n-am. La carieră, dacă ne uităm un pic la... Aici. 3 puncte. Ca să avem la jocuri și astea, sloturile astea două. Ceea ce va fi foarte bine pentru noi. Mai băgăm și un basic vlog. Crazy Potato. Tosta, Crazy Potato. Ce repede filmez eu, cred că durează 3 secunde un videoclip. Ce s-a întâmplat cu Angry Penguins? Hai. Nu mai avem energie. Am 53. Nu. Facem un Angry Penguins. Un basic vlog. Și încă un Angry Penguins. Ok. Poate de data asta merge. Hai. Primul Angry Penguins merge. Episodul 6 văd că merge. Nu cred. Mi-a dat hate ăsta. 14 abonați. Nu cred. Avem un comentariu. Mă enervează reclamele astea. Și domnul este stupid. Dă-te dracu și are și 9
like-uri. Cine dracu, rog să mă susțină. Ăștia dau like la comentariile astea urâte, da. Am 200 de abonați. Dar la Angry Penguins se uită 231 și aia nu se abonează. Sau poate s-au uitat unii de mai multe ori. Habar n-am. Bă, eu zic că ducem bine. Încheiem noaptea. Da, noaptea. Și ce să mai facem? Avem 68 de dolari. Punem la nimereală. Facem Angry Penguins. Și mai băgăm în Angry. Pentru că e prea, nu știu, prea bun să faci cu asta. Ok. Bă, nu mai hate-uit. Fuh. De ce, mă, nu mai hate? Deja au început așa să dea hate și am doar 224 de abonați. Fuh. Fac un Angry Penguins. Avem un punct. Și cu punctul ăsta pe care îl facem, că dacă vă uitați jos unde e numele meu, mai sus de numele meu, este bara aia. Deci a trecut, deci am făcut al doilea punct. What? Mi-a dat hate 12 și mi-a dus 28, aceeași persoană. What? Nu înțeleg. Am două, dar mă rog, am 260. Ha! Asta e a 10-a zi de-abia. Și avem 260. Ce, mamă, deci în realitate, dacă făcea așa de ușor abonații ăștia, ce mă, într-o săptămână tu aveai deja 200. Și pe bun. În a 7-a zi am făcut 100. Primim bani. Bă, 60. The best comment. Boring. Nu mai e doit. Mă rog, deci, apar n-am ce să fac. Mai băgăm un Angry Birds. Nu Birds. Penguins. Că așa scrie aici. Chiar dacă era Angry Birds. Dar mă rog. Și nu mai am energie. Perfect. Avem un comentariu la episodul 13. Nu cred. Tu. Nu mai... Bă, am scăzut de la 200 de abonați. Bate dracu cu hate. Aoleu. Trec. Nu aici. Să mă uit la minutul... Nu pot.